Salutare din nou tuturor fraților, vă cer scuze pentru că nu m-am ținut de cuvânt legat de postarea unui video minim pe săptămână, dar poate că e mai bine și mai rar decât niciodată. Revin de data asta cu un material despre un proiect construit tot pe blockchain-ul extraordinar de performant al celor de la Elrond Network, proiect care, dacă va reuși, va fi un game changer, ceva imens pentru anii care urmează, dar nu uitați și de doza de risc care implică toate astea, așa că recomand prudență atunci când vine vorba de a investi. Am învățat asta pe propria piele în ultimul an și nu uitați că nu sunt nici consultant financiar, fiecare având responsabilitate maximă vis-a-vis de propriile sale investiții. Eu doar aduc un punct de vedere printre multe altele, dar decizia finală de investiție, dacă este cazul, este numai și numai treaba fiecăruia în parte. Așadar, MaxBay se dorește a fi prima platformă de vânzare-cumpărare a oricărui tip de bunuri, servicii, având ca monede de schimb cunoscutele MEX, LKMEX, EGLD și USDC în primă fază, urmând ca lista să fie completată în timp și de celelalte monede listate pe MyExchange, exchange-ul descentralizat al celor de la Elrond, despre care am făcut și niște videouri care v-au apărut sus. Continuând cu MaxBay, toate tranzacțiile care vor avea loc acolo vor putea fi securizate pentru cine dorește asta, bineînțeles, cu ajutorul serviciului Escrow. Ce este Escrow? A fi în Escrow este un tip de cont de depozit legal. Articolele, adică bani și proprietăți implicate în tranzacții, nu pot fi eliberate până când nu sunt îndeplinite toate condițiile între ambele părți. Printr-o plată escrow, vânzătorul va primi fondurile numai atunci când cumpărătorul a primit și acceptat produsele și sau serviciile care fac parte din tranzacție. Totuși, vânzătorul știe că va primi plata deoarece escrow deține fondurile în numele său. Necesitatea de a avea o platformă de cumpărare și vânzare pentru orice tip de bunuri și servicii care utilizează MEX, EGLD și USDC și alte monede listate pe MyExchange este imperativă pentru comunitatea Elrond. MaxBay dorește să fie o soluție profesională pentru această necesitate, să reziste testului timpului și să fie un element major pentru comerțul online din rețeaua Elrond. MaxBay este un proiect descentralizat care sprijină obiectivele echipei Elrond și mai ales moneda MEX, care va avea cele mai mici taxe pe această platformă, cu scopul de a încuraja tranzacțiile în MEX și pentru a crește utilitatea acestui token. Din motive de siguranță, serviciul Escrow va fi adăugat ca metodă opțională de checkout pentru toate produsele și serviciile listate pe platformă. Atât aplicația mobilă dedicată ce urmează a fi lansată, cât și serviciul Escrow vor facilita schimburile între utilizatori într-un mod sigur și securizat. O altă intenție a acestui proiect este îmbarcarea unui număr cât mai mare de oameni noi în rețeaua Elrond, adică în lumea cripto, prin descărcarea aplicației Maiar, acolo unde va fi integrat tot ce ține de Elrond, inclusiv MyExchange. În acest fel, mulți oameni își vor putea vinde bunuri și servicii urmând a primi în schimb criptomonede pentru prima oară. Iar minunata aplicație Maiar a celor de la Elrond, prin care se vor putea conecta și la aplicația MaxBay, va ajuta enorm la păstrarea acestor oameni noi, oferind o experiență foarte rapidă, sigură și plăcută, iar în aceeași categorie va trebui să intre și felul în care arată și se comportă aplicația descentralizată MaxBay, acolo unde vor fi listate bunurile și serviciile pentru vânzare-cumpărare. Dar poate, partea cea mai interesantă legată de acest proiect este modelul său economic, precum și direcția acestuia, care se vrea a fi îndreptată 100% către cei din comunitatea Elrond. Iar în acest sens, proiectul MaxBay este în căutare de membri fondatori printre oamenii din comunitatea Elrond, cei mai pasionați în a ajuta la realizarea și succesul acestui proiect. Cum se va putea face asta mai exact? Destul de simplu, sigur și direct, prin intermediul unor NFT-uri speciale, în număr de aproximativ 101, din care 77 au fost puse deja în vânzare, fiecare având diferite niveluri de conducere și procentajele adiacente ale eventualului profit, care va fi distribuit către fondatori o dată pe an în luna martie. Pe lângă asta vor mai fi disponibile și un număr de 21 de NFT-uri exclusiv pentru echipă, care se dorește a fi oferite tot celor care au achiziționat Founders NFT, mai precis celor care au și competențe specifice în domeniul IT, cel legal și de marketing, precum și celor care au dorința de a-și dedica energia și timpul pentru a construi, dezvolta proiectul. Aceste NFT-uri vor funcționa ca niște dividende și pot fi achiziționate atât cu EGLD cât și, atenție, cu LK
LKMax, care în acest moment poate fi achiziționat la prețuri foarte avantajoase de pe exchange-uri cum ar fi JECChange, LockedMax Exchange, Eldar sau LKMax Swap. V-am lăsat în descriere și un site care vă arată în timp real exchange-urile care oferă cel mai bun curs pentru LKMax. Faptul că cei care au venit cu ideea acestui proiect și au lansat aceste Founders NFT-uri, au listat unele și în LKMax, arată destul de clar nivelul lor foarte ridicat de încredere față de această monedă pe termen mediu și lung. După cum veți putea vedea și în link-ul din descriere, cele mai ieftine listate în LKMax sunt Council Bronze, care costă 30 de milioane de LKMax, urmate de cele Director Silver, care costă 80 de milioane, iar restul sunt listate în EGLD. Clar, cele mai avantajoase în acest moment sunt cele listate în LKMax. După cum veți vedea, fiecare dintre ele are un procentaj trecut în paranteză. Asta arată cota de profit anual pe care o va genera fiecare în parte. În cazul de față, Council Bronze va oferi 0,3% din profitul realizat de MaxBay, mare atenție, pe viață, iar cel Director Silver va oferi chiar 1,1% din profitul total, tot pe viață. Pe lângă asta, ele vor oferi în viitor și acces special la servicii, oferte și contracte, precum și putere de vot în DAO, adică în organizația autonomă descentralizată sau corpul guvernant viitor al lui MaxBay. Prețul acestor NFT-uri va crește în 2 tranșe, dar momentele clare nu sunt definite încă. Pentru a fi realizat într-un mod corespunzător acest proiect, se dorește ca strângerea de fonduri să ajungă la 3 miliarde de LKMax și 3300 de EGLD. Toate fondurile vor fi ținute într-un dev wallet care va fi public. Eu am descoperit personal MaxBay din întâmplare pe Twitter. Motivul pentru care m-am decis să fac acest video este acela că i-am contactat pe pagina lor de Twitter, dorind să aflu mai multe despre acest proiect și să mă asigur că nu este vreo înșelătorie, care se mai întâmplă din când în când și pe rețeaua Elrond, din păcate. Dar după multe schimburi pe chat cu cel care a venit cu această idee, aceste temeri au început a mi se risipi ușor. Cel despre care vă vorbesc nu dorește să îi se facă publică identitatea în acest video, cu toate că îl puteți găsi în secțiunea de comentarii a videoului din imagine, făcut de altcineva acum nu mult timp. Mi s-a părut și mie ciudată situația, dar omul mi-a explicat faptul că totul va fi mult mai transparent începând din luna septembrie, când vor avea și canale mai multe de comunicare, precum și un forum special pentru cei interesați cu adevărat, adică pentru cei care dețin un Founders NFT, iar până atunci îi doresc o creștere naturală, organică, ceva foarte selectiv, la care vor adera în prima fază doar cei care miros această oportunitate pe care și eu o găsesc imensă, dar care vine încă o dată cu doza ei de risc. Și este și pentru cei care fac parte cu adevărat din comunitatea Elrond și cred cu adevărat în ceea ce face și dorește să schimbe Elrond în lume în anii care vin. Pe lângă asta, este o veste foarte bună și pentru cei care nu au curajul sau nu își permit să achiziționeze aceste NFT-uri pentru fondatori. Mai există o a doua colecție de Premium Membership NFTs care vor oferi reduceri până la 44% la toate serviciile care vor fi oferite de platforma MaxBay, inclusiv cele de escrow, atunci când această platformă va deveni funcțională. Ele se vând în acest caz numai contra LKMax, fiind 9999 la număr și având acum un preț de 266.000 de LKMax pe bucată, preț care va crește conform graficului care v-a apărut pe ecran. Iar după cele 21 de săptămâni, adică în noiembrie, cele rămase nemintate vor fi arse, mărind și mai mult valoarea celor rămase în existență, care vor fi și mai rare, dar și mai dorite de milioane de utilizatori care vor apărea în următorii ani. În roadmap-ul schițat pe website sunt mai multe borne care trebuie atinse, grupate pe vreo 10 quartere, adică sferturi de an, fiecare având 3 luni. Quarterul numărul 1 trebuie a fi considerat începutul lunii aprilie anului curent, mi s-a spus, ca să nu existe confuzii, iar dacă ne uităm și încadrăm cronologic cât mai exact totul, în ultimele luni ale lui 2022 ar trebui să existe prima întâlnire fizică a fondatorilor împreună cu cei 21 de membri ai staffului, să sperăm, acolo unde se va crea echipa clară a proiectului și se vor structura activitățile. Din acel moment pot apărea schimbări mai mici sau mai mari în ceea ce a rămas trasat pentru următorii 2 ani din acest roadmap.
În cazul în care Founders NFTs nu se vând toate sau chiar dacă o mică parte se vinde, ceea ce eu nu cred că va fi cazul până la urmă, se va crea totuși un MVP, adică un Minimal Viable Product, un produs minim viabil, care se speră că va capta o atenție mai mare ca până atunci și va ajuta și la vânzarea tuturor Founders NFT-urilor până la urmă. Sau chiar să primească și un ajutor gen Elrond Dubai Incubator, ca al celor de la Morningstar Venture, care ajută proiectele noi din rețeaua Elrond. Ca să fiu sincer, în prima fază proiectul mi s-a părut destul de suspect datorită lipsei de transparență, precum și a modului nu foarte avansat în care este creat website-ul în general. Dar mă repet, pe măsură ce am schimbat deja multe zeci de mesaje cu cel care se află în spatele său, încrederea s-a mărit pe zi ce trece. Sunt multe lucruri pe care mi le-a spus din casă, ca să zic așa, și pe care mi-a cerut să nu le public în acest video. Sunt lucruri extraordinar de logice și de valoroase, care de îndată ce vor începe a fi făcute publice prin luna septembrie, vor atrage dintr-o dată un interes mult mai mare din partea celor din comunitatea Elrond, precum și din alte arii despre care știu și am promis să nu le divulg acum. Dar bineînțeles că și prețul acestor NFT-uri va fi mai mare atunci decât este acum, lucru total normal. Nu voi spune mai multe, dar vă mărturisesc sincer că sunt foarte entuziasmat de MaxBay și de ceea ce dorește să realizeze. Va fi ceva la care am decis să iau și eu parte. Pe lângă cele 10 NFT-uri Premium Membership pe care le-am prins la prețul minim, am decis că voi achiziționa și un Founder NFT, cel mai probabil un Director Silver NFT, cel în valoare de 80 de milioane de LKMX. Voi aplica după aceea imediat și la un NFT exclusiv pentru că doresc foarte mult să ajut la dezvoltarea MaxBay și simt că am unele competențe în acest sens. Sunt conștient că este un risc în asta și că este mult de muncă pentru a se ajunge la succes, dar având în vedere cum gândește cel care a început totul și care sunt argumentele lui, mă angajez clar să iau parte la toată aventura, indiferent cum va evolua ea. Dacă MaxBay va reuși împreună cu Elrond Network, care au cel mai puternic și integrabil blockchain din lume la ora actuală, sky is the limit, cum se spune, va fi ceva care poate chiar înlocui eBay la un moment dat, din moment ce aceștia nu pot integra escrow și tehnologia blockchain în sistemul lor, sau ar fi ceva foarte dificil și durabil pentru ei, ceva ce nu își pot permite a face. Tot în această direcție să nu uităm și de noul Max Economics la care lucrează echipa Elrond de câteva luni deja și despre care Benjamin Ming v-a spus următoarele doar acum câteva zile și citez: "Sunt primul dintre oamenii care vor ca Max Economics să fie publicat. Zi și noapte, inclusiv în weekenduri, revizuim și îmbunătățim versiunea pe care o avem. Ne apropiem acum de una care nu este doar publicabilă, dar care rezolvă de asemenea și una dintre cele mai importante probleme economice ale finanțelor descentralizate, adică ale DeFi-ului. De îndată ce va fi gata, această soluție va deschide o cale mai luminoasă către înainte, poate pentru întregul spațiu cripto." Și am încheiat citatul. Cam asta este, fraților, fiecare decideți ce și cum pentru voi. Eu doar vă spun că asta poate fi o oportunitate unică în viață. Sper să ne aducem aminte de acest video cu mare plăcere peste câțiva ani. Dar până atunci, Tomiță vă urează toate cele bune și să ne vedem cu bine în următorul video.